Salut și bine v-am regăsit la un episod de astăzi. Vreau să vorbim puțin despre ce ai nevoie pentru a reuși în viață. Toată lumea vrea să afle secretul ăsta, dar vă avertizez, multora nu o să le convină. Vedeți voi, pot să pun pariu că majoritatea v-ați apucat de sală și după prima săptămână v-ați lăsat sau v-ați apucat să mâncați sănătos și tot la mec v-ați întors. Întrebarea este de ce? De ce ne lăsăm? Am observat comportamentul ăsta și intra 7 când m-am apucat pentru prima dată de sală. Totul a decurs super bine prima săptămână, doar că deja dintre a doua începeam să-mi găsesc scuze de ce să nu mă mai duc și am început să mănânc prostii cu gândul că lasă că încep să mănânc sănătos de ziua următoare. Chestia asta mă măcina teribil până când am înțeles totul. Mi-am dat seama de ce ai nevoie în viață pentru a reuși. Poate mulți v-ați gândit că e ceva nemai văzut sau e o lampă care îți îndeplinește dorințele. În realitate, de tot ce ai nevoie este disciplina. De fiecare dată când v-ați apucat de ceva, a fost din cauza motivației. Poate ați văzut un videoclip cu cineva care arăta bine și v-a motivat să mergeți la sală. Doar că aici intervine problema. Motivația asta nu durează, ea vine și pleacă. Ea e bună, e parte din proces, dar mai ai nevoie de ceva. Gândiți-vă că la un foc de tabără, ca să-l aprinzi, ai nevoie de o brichetă, dar dacă nu îl întreții cu lemn, o să se stingă. Exact același lucru se întâmplă și cu mințile noastre. Credem că dacă ne apucăm de ceva, gata, cea mai grea parte a trecut, însă ea de-abia începe. Cel mai greu este să continui chiar și atunci când motivația dispare. Asta este disciplina. Disciplina este cea care te ajută să treci cu succes peste momentele dificile, fie ele trezirile de dimineața sau mâncatul sănătos. Acum că ne-am dat seama care este cheia spre succes, hai să vedem și cum o putem obține. Disciplina asta nu se poate căpăta peste noapte, ea este un skill care se dezvoltă în timp. O să fie momente când o să eșuezi, dar cum a spus și un mare intelect, dacă ai eșuat, bravo, mulți nici măcar nu încearcă. Dar totuși noi adolescenții avem un avantaj și acela este timpul. Suntem tineri și totuși avem destul de mult timp să ne putem îmbunătăți skill-urile. Uite un exercițiu care pe mine m-a ajutat și ți-l recomand și ție dacă vrei să fii mai disciplinat. El sună cam așa: gândește-te că de fiecare dată ai un oponent. Ai o persoană care stă și face toate lucrurile pe care tu nu o să le faci. Poate la început nu o să vezi nicio diferență, dar în viitor o să observi persoana aia cum se dezvoltă armonios și de fiecare dată când te gândești la ea o să ai un sentiment de regret că tu puteai să fii acea persoană. Doar că tu ai ales plăcerile de moment. Cu toate astea fiind spuse, sper că te-am ajutat să înțelegi ce diferențiază pe omul mediocru față de omul de succes și că de fiecare dată când nu vrei să faci ceva, gândește-te la persoana aia care o să facă acel lucru și o să ajungă mai bine decât tine în viitor. Până data viitoare, eu sunt Ionuț și îți doresc numai bine.